De la apariția locomotivei cu aburi încoace, o invenție care a revoluționat lumea a fost apariția motorului cu ardere internă, varianta celui cu aprindere prin compresie, fiind, pe drept, creația germanului Rudolf Christian Karl Diesel. Inginerul și inventatorul născut la Paris pe 18 martie 1858 a fost fiul unui cuplu care părăsea orașul german Augsburg pentru a se instala la Paris în vremea tumultosului an 1848. Cu studii efectuate la Politehnica din München, Diesel obține pe 23 februarie 1893 la Berlin dreptul brevetării motorului care îi va purta numele și care fusese creat pentru o funcționare cu reziduuri petroliere. Mai târziu, între 1911 și 1912, tot Diesel s-a ocupat de perfecționarea motorului său, astfel încât să nu mai depindă de hidrocarburi și să poată fi alimentat cu uleiuri vegetale. Soluția aceasta avea în vedere și deosebitul avânt al agriculturii în viitor. De altfel, Rudolf Diesel avea năzuințe mult mai mari cu motorul său, al cărui nume îl propusese soția inventatorului. Planurile inginerului aveau să fie dur întrerupte prin dispariția sa în condiții rămase până astăzi neelucidate. Se întâmpla în noaptea de 29 septembrie 1913, pe timpul călătoriei cu vasul Dresden pe canalul Mânecii, de la Anvers la Londra. Declanșarea primului război mondial și criza economică de după acesta aveau să așeze urmele uitării peste trista dispariție a unui revoluționar al tehnicii. Sau, poate tocmai iminenta derularea acestor evenimente istorice nedorite de majoritatea europeană încurca interesele unei mai mici grupări de nu se știe unde. Această ipoteză, aproape imposibil de verificată astăzi, ar putea susține doar o variantă fantezistă de scenariu a misterioasei dispariții a lui Diesel. Ceea ce merită reținut este că lui Diesel îi datorăm multe creații ale ultimilor 10 de ani, motorul lui echipând mașini și mijloace tehnice circa 100 de ani, doar astăzi punându-se cu adevărat problema zgomotului și poluării create de invenția germanului. Și asta pe fondul aparițiilor noilor motoare și al ingenioaselor moduri de propulsie.